Evanghelia scrisă de Sfântul Apostol Pavel către Biserica din Roma, capitolul 12, versetul 18. Romani, capitolul 12, versetul 18. Dacă ați găsit, vă rog să mă urmăriți. Dacă este cu putință, întrucât atârne de voi, trăiți în pace cu toți oamenii. Am o rugăminte la dumneavoastră. E proiectat și în spatele meu. Haideți să-l citim cu toți acest verset. Vă rog frumos, dar cu foarte milă, cu foarte multă atenție. Începem să-l citim. Dacă este cu putință, întrucât atârnă de voi, trăiți în pace cu toți oamenii. Îl mai citim o dată? Dacă este cu putință, întrucât atârnă de voi, trăiți în pace cu toți oamenii. Vă mulțumesc, vă rog să vă reașezați. Dumnezeu din cer să binecuvinteze toți slujitorii. M-am bucurat de fratele Ciprian, Domnul să-l binecuvinteze. Cum spune moldoveanul, ia ca brecă, a venit timpul și să mă întorc acasă. Am sosit în mijlocul vostru vineri, am slujit aproape, asta e a cincea slujire de când slujesc în mijlocul vostru, inclusiv cu nuntă, cu tot. După slujire, servim ceva de mâncare și Israele acasă. Spuneam la fratele Andrei, am predicat 40 de minute, 50 ore și îmi spuneau frații, prea scurt ai predicat. Așa că predica de astăzi va fi foarte scurtă. De 40 de ore, nu știu cât o să fie. Mă rog, Domnul Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți. Dacă o să mă lungesc mult, o să-mi găsesc hainele afară din hotel. Așa că n-am încotro. Deci m-am rugat foarte mult la dumneavoastră să-l citim împreună, pentru că vrem să luăm parte cu toți la acest verset împreună. Deci am declarat anul unității. Deci am pornit împreună cu voi să ne unim. Asta înseamnă să trăim în pace. Doar numai în pace, la asta am chemat toți frații. Fraților, aș vrea să mă audă toți și pe internet. Când am zis unitate, am zis să trăim în pace. Și toți să spunem amin. Când am zis toată biserica, rugul a prins să ne unim, am zis ne îndemnăm să trăim în pace. Dacă nu suntem de aceeași părere în toate lucrurile, măcar în cele în care suntem de aceeași părere, să ne ajute Dumnezeu să umblăm la fel. Și tot să spunem, amin. Cât atârnă de noi, trebuie să trăim în pace. Cu toți oameni. Creștinul e chemat să trăiască în pace. Nu lângă ea, nu cu ea, în ea. Shalom, știți ce înseamnă? Pace. Cuvânt de care a fost tradus și numit. Și Solomon vine de la Shalom. Și pe vremea lui Solomon, Shalom a trăit în pace. Și vremea cât a trăit în pace, el a zidit și a lucrat. Niciodată nu putem zidi lucrurile pe care Dumnezeu ne-a chemat, dacă mai întâi nu suntem în pace. Doamne Dumnezeule, ai milă și binecuvintează-ne pe toți. În urma mesajului Dumnezeu mi-a pus pe inimă, pentru că asta am făcut-o și în Toflea, am făcut-o și la Blackpool și am dorința să o fac și aici. Mă bucur că suntem atâția slujitori și fratele Ciprian și fratele Vasile Mozgorel și fratele Andrei și fratele Mitică, cu toții vom face ungerea și rugăciune
pentru cei care vor, bineînțeles. E foarte important la începutul anului 2022. Trăiți în pace cu toți oameni. De ce? Pentru că e nevoie să zidesc și să construiesc. Nu poți zidi lucrarea lui Dumnezeu la care ești chemat dacă nu ești în pace. Dar am vrea să știm cine-i pacea aceasta, să trăiesc în ea. Că Dumnezeu îmi spune să trăiesc în ea. Dacă se poate să fie proiectat. Efeseni, capitolul 2, versetul 14. Căci El, Iisus, este pacea noastră. Dumnezeu e pacea noastră. Și l-a spus, trăiți în ea. Trăiește în Dumnezeu dacă vrei să zidești și să construiești și să rămâi în unitate. Numai în El vom fi legați și uniți. Doamne, ai milă și binecuvintează-ne pe toți. Cu toți oamenii voi putea trăi în Iisus. Fără Iisus, fără această pace, nu voi putea trăi. Când îngerii, oastea cerească, s-au adunat cântând, când a venit pruncul Iisus în lumea noastră, spuneau așa în cântarea lor, pace pe pământ între oameni plăcuți lui. Cine are pace? Oamenii plăcuți lui Dumnezeu. Oamenii care nu-s plăcuți lui Dumnezeu nu au pace. Asta înseamnă liniște, odihnă sufletească. Rămâi în pace, stai liniștit, stai în pace. Israelul tulburat, unde-i frică, unde-i panică, nu e pace, e tulburare și tot felul de probleme. Fricoși, pentru că armata egipteană îi fugărea, erau tulburați și n-aveau pace. În fața lor era Marea Roșie, în spatele lor era armata egipteană împreună cu împăratul Egiptului. Și se ridică omul lui Dumnezeu Moise și le spune așa, stați liniștiți, stai în pace, că Dumnezeu va lucra pentru tine. Amin? Amin? Stai liniștită, liniștit, stai în pace, că Domnul, nu mâine, nu poimâine, astăzi va lupta pentru tine. Și toată biserica să spunem amin. Cine luptă pentru mine? Cine luptă pentru familia noastră? Cine luptă pentru copiii noștri? El, Iisus. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Că noi rămânem în pace. Să ai fața aia liniștită. Deci e o problemă. Observați dumneavoastră că foarte mulți predică, dar ei nu înțeleg mesajul. Faptele Apostolului, capitolul 12, spune cuvântul Domnului că a pus mâna pe Iacov, l-au omorât cu sabia, Irod, pe Petru l-au băgat în temniță, legat între lanțuri, picioarele legate, butuci, păzitor lângă el, și Petru doarme liniștit în pace. Cum? În temniță? Legat? Și tu stai liniștit? Da. Pentru că știu că eu trăiesc în pace și tata va fi cu mine, mă va izbăvi. Binecuvântat să fie Domnul. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Că câteodată n-ai să plătești rata la mașină sau mai știu eu ce. Jocul, vine jocul. N-ai de unde? Stresul, de unde pun? Și parcă n-ai somn. Nu? Dar omul ăsta stă legat între doi soldați cu lanțurile legat și ăsta doarme liniștit în pace. Știți de ce? Că și-a ales ca stăpân pe Domnul păcii. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Să trăiești cu toți oamenii în pace. Apoi, cuvântul Domnului ne spune în Evanghelia după Marcu, capitolul 9, versetul 50, să trăiești în pace unii cu alții. Sarea e bună,
Dar dacă sarea își pierde puterea de a săra, cu ce își va da înapoi puterea aceasta? Să aveți sare în voi înșivă și să trăiți în pace unii cu alții. Doamne, ai milă! Doamne, ai milă! Când trăiesc în pace unii cu alții, când în mine e sare și devin gustos, Doamne, ai milă de noi! Jertfele în Vechiul Testament erau presurate cu sare. Dumnezeu avea nevoie de o jertfă sărată, cu gust. Când devin plăcut în pace cu toți oamenii și unii cu alții, când eu sunt sărat, când eu am gust în vorbire, în gândire, în trăire, să fii gustos, să-ți fie drag să-l auzi vorbind. Și cuvântul tău să fie drept cu sare. Doamne Dumnezeule, ai milă și binecuvintează-ne pe toți. Știți foarte bine că în zona noastră a Tecuciului pe la Matca, acolo se fac cele mai naturale zarzavaturi, mai ales roșiile. Ia du-te și cumpără o roșie de la turci. Când o desfaci, o mănânci, n-are gust, n-are miros, n-are culoare. Ia desfă una de la Matca, ia-o de pe tarabă de la Tecuci. Odată am fost chemat de fostul primar al comunei Matca, Pihrob îi spunea, și când m-a chemat la el acasă, o discuție despre lucrarea lui Dumnezeu acolo la dentiști, m-a chemat acolo să mă întrebe ceva. Și m-am dus la el acasă. Și mi-a pus acolo câteva roșii mari, așa, într-o farfurie, pâine, sare. Și noi, țiganii, am devenit politicoși, știi? Am învățat foarte multe lucruri și așteptam să-mi pună și tacâm pe masă, furculiță, cuțit, să mănânc așa, ca domn. Și aștept nimic. Și spun, domnul primar, cuțit, furculiță. Bă, v-ați domnit și voi, țigani. Am zis, da, mulțumesc, domnule. Zice, de data asta mănânci cu mâna. Dar, domne, puțin, cum cu mâna? Și îmi spune, ia desfă roșia aia cu mâna. Fraților, surorilor, am desfăcut roșia aia. S-a umplut casa de mirosul ei. Când am mușcat din ea, mi-a rămas cerul gurii dulce de ea. Avea culoare, avea gust. Așa ar trebui să fie fiecare pocăit dintre noi. Să aibă și gust, să aibă și miros, dar să aibă și culoare. Că noi avem în noi gust, trăim în pace unul cu celălalt. Spuneam că Dumnezeu și-a condus poporul cu pâinea în mână în pustiu. Și oamenii alergau după pâine. Dar pâinea aia era dulce, era ca turta dulce, căzută din cer. Hristos și-a condus poporul prin pustiu tot cu pâine. Până într-o zi s-a identificat spunând, eu sunt pâinea. Oamenii nu o să vin după noi dacă conducem cu ceptru sau cu toiacul. Dumnezeu ne-a binecuvântat acum și acum e timpul să conducem poporul cu pâinea în mână. Și oamenii mergeau după pâine. Doamne Dumnezeule, ai milă și binecuvintează-ne pe toți. Trăiți în pace unii cu alții. Când? Când în noi e sarea Lui. Pocăitul, creștinul, trebuie să devină gustos. Eu ca o să-ți fiu eu ție plăcut, nu dumneata mie. Ca asta nu o să se întâmplă niciodată. Adevăratele valori a pocăinței caută dumneata tu să-mi fii mie plăcut. Și eu să caut să-ți fiu ție plăcut. Și în felul ăsta vom trăi în pace. Apoi cuvântul lui Dumnezeu ne spune în 1 Tesalonice, în capitolul 5, versetul 13. Să-i prețuiți foarte mult în dragoste din pricina lucrării lor. Trăiți în pace între voi. Trăiți în pace între voi, în dragoste din pricina lucrării lor. Fără dragoste nu poți trăi în pace între voi. Dacă trăim în pace cu toți oamenii, dacă trăim în pace unii cu alții, Dumnezeu ne cheamă să trăim în pace între noi.
soția cu soț, soțul cu soția, părinții cu copii, copiii cu părinți. La asta suntem chemați. Pentru că pacea noastră e Dumnezeu. El a adus odihnă. Domnul-i păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășun verzi și mă duce la ape de odihnă, la pace. Mi se odihnește sufletul. Nu-s tulburat. Nu, sunt liniștit. Că Dumnezeu e Dumnezeul meu. Și toată biserica să spunem amin. Când? Psalmistul spune, Domnul-i păstorul meu, nu duc lipsă de nimic. El mă paște, El mă duce. Când El e păstorul meu. Într-o biserică, o soră tot timpul tulburată, nu avea pace, Că o tulbura copiii, că o tulbura nepoții, că o tulbura soțul. Și totdeauna vinea la păstor. Fă mungere. Mă, cred că ăsta a consumat o sticluță de ungere. Dar de nimic. Și se roagă pentru ea. Doamne, dă-i pace, Doamne, dă-i liniște. Pentru că noi avem nevoie de liniște. Se întâmplă câteodată pentru că n-ai liniște și pace să nu dor noaptea. Am întâlnit oameni care mi-au spus, sunt obosit. N-am dormit toată noaptea. Nu mai am pace. Nu mai am liniște. Problemele pe care le-am produs. Răni și astea. Neliniște, neînțelegere. Și toate astea se adună una după alta. Și nu poți dormi. Și femeia s-a tulburată și vine la păstor. Și se roagă. Nimic. Iar vine femeia asta. Păstorul s-a obosit, mă. Știu, dar ce să mai fac, Doamne, Și s-au gândit foarte mult. Și au adus două vase pline cu apă, două sticle. Și în timp ce predica și a terminat mesajul, ia prima sticlă cu apă, o agită tare, cât o agitat-o, cât a putut de mult, era tot linte de tot. Wow. Iar cealaltă sticlă, celălalt vas plin cu apă, numai ce l-a mișcat un pic, tulbur tot. Și puneau întrebare oamenii, de ce? Pentru că jos la fundul sticlei mai avea mizerie înăuntru. De ce n-avem pace și ne tulburăm că acolo mai e puțin păcat? Și abia așteptăm cineva să ne agite un pic. Și iar ne tulburăm. Cât ne-ar agita cineva, noi nu ne tulburăm. Pentru că noi totul e curat. Și toată biserica, să spunem, că noi trăim în pace, asta înseamnă liniște. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune mai departe așa: trăiți în pace și Dumnezeu dragostei. A doua scrisoare pe care o trimite Sfântul Apostol Pavel Corintenilor, capitolul 13, versetul 11. Încolo, fraților, fiți sănătoși. Și toată biserica să spunem amin. Mă, amin. Sănătoși în credință, în trup și... Amin? Desăvârșiți-vă. Dar nu spun amin la Andrei, ce-i cu ei? Desăvârșiți-vă. Așa, mă. Îmbărbătați-vă. Fiți cu un cuget. Trăiți în pace și Dumnezeu dragostei și al păcii. Atunci va fi cu voi. Amin. Și tot să spunem amin. Amin. Când e Dumnezeu cu noi? Când? Lasă versetul ăsta proiectat. Că noi suntem sănătoși. Că noi suntem desăvârșiți. Că noi ne îmbărbătăm și îmbărbătăm și pe alții. Că noi suntem cu un cuget curat. Că noi trăim în pace. Dumnezeul dragostei va fi cu noi. Binecuvântat să fie Domnul. Cei care nu trăiesc în dragoste, Dumnezeu nu e cu ei. Pentru că dragostea e Dumnezeu. Slăviți să fie Domnul. Trăiești în Dumnezeu. Trăiești în pace. Trăiești în dragoste. Și Dumnezeu e cu tine și e cu mine. Dacă Dumnezeu e pace și trăiesc în El, trăiesc în Dumnezeu. Dacă Dumnezeu e dragoste, trăiesc în ea, trăiesc în Dumnezeu. Dacă Dumnezeu e cuvântul sau logosul acesta, cum îl putem numi,
Trăim în Dumnezeu. Dacă Dumnezeu e bunătate, trăim în El. Dacă Dumnezeu e apa vieții, trăim în ea, trăim în Dumnezeu. Dacă Dumnezeu e cuvântul vieții, pâinea vieții, trăim în El. Trăim cu Dumnezeu. Și toate biserica să spunem amin. Ce categorie de oameni au această pace? Ce categorie de oameni au liniște sufletească? Chiar dacă talazuri trec peste noi, chiar dacă valuri, chiar dacă, cu noi știm că e Dumnezeu. Spuneam că anul 2021 au fost foarte multe pierderi. Foarte mulți oameni au plecat la Domnul, loviți de această pandemie. Anul 2022, nu știm ce ne așteaptă, dar noi știm un singur lucru, sigur, că Dumnezeu e cu noi. Doamne, binecuvintează-ne pe toți. Te rog, proiectează acest verset. Iov 22 cu 21. Ce categorie de oameni au pace? Ce categorie de oameni au liniște în sufletul lor? Să stai de vorbă cu unul și să stea vorbă. Când a lucrat Dumnezeu cu Moise? Cât era nervos? Cât a lucrat Dumnezeu cu Moise? Cât era tulbur? Cât în inima lui era îndoială? Nu! După ce l-a modelat Dumnezeu, după ce l-a prelucrat Dumnezeu, după ce s-a împrietenit cu Dumnezeu, a devenit un om al păcii. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Și tot să spuneți amin. Când nu l-a prelucrat Dumnezeu, când nu era prieten cu Dumnezeu, n-avea pace. Și începe să vorbească împotriva lui. Neam, popor, comitetul, el a rămas același, plin de pace. Se roagă pentru cei care l-au vorbit de rău, se roagă pentru popor, se roagă pentru cei din comitet, se roagă, pentru că el a rămas același. Ascultați ce spune cuvântul Domnului, ce categorie de oameni au pace. Împrietenește-te, dar cu Dumnezeu. Și tot să spunem, amin. Și vei avea ce? Și vei avea ce? Pace. Te vei bucura astfel, iarăși, de fericire. Oamenii cu pace se bucură de fericire. Binecuvântat să fie Dumnezeu! Binecuvântat să fie Dumnezeu! Dar ce categorie de oameni au pace? Cei care s-au împrietenit cu Dumnezeu. Să mă fac prieten. Și Hristos spune, nu vă mai numesc rob, prieten! Mă apropii de încheiere. Prieten! Și când Dumnezeu face ceva, nu trece cu vedere. El își pune tot planul divin prietenilor. Avea în vedere Dumnezeu să ne mincească cele două cetăți mari, Sodoma și Gomora. Și a spus, am un prieten pe Avram. Să nu-i spun și trece pe la el. Și ce cere Dumnezeu de la tine? Fă-te prieten cu Dumnezeu. Dacă nu sunteți de acord, să nu spuneți amin. Fă-te prieten cu Dumnezeu. Să cântă o cântare pe vremuri, un prieten bun pe care aveți, îl avem doar pe Iisus. Oamenii pământeni, acum ați prieteni cu noi și s-ar putea mâine să ne poate trăda. Iisus îi spune lui Iuda, prietene, fă ce ai de făcut. A venit timpul să mă vinzi, prietene. Ai mâncat cu mine din același blind. Cel mai bun prieten e Iisus. Și toată biserica să spunem amin. Împrietenește-te cu Dumnezeu dacă vrei să ai pace și fericire. Doamne, ai milă de noi. De ce unii oameni nu vor pace unii cu alții? De ce oamenii nu vor unitate? Pentru că nu sunt prietenești cu Dumnezeu. Și îmi pare foarte rău că pot să spun, apăsat lucrul ăsta. De ce unii oameni nu vor unitate și pace? Pentru că nu sunt prietenoși cu Dumnezeu. Nu s-au împrietenit cu Dumnezeu. Prietenii lui Dumnezeu sunt plini de pace și fericiți.
Ce trebuie? Cunoștință să ai pace? Nu, frate. Ca să ai pace cu mine și unitate, îți trebuie ce? Dragoste. Atât. Dragoste. Și vom fi împreună. Pe noi nu o să ne unească logosul, cuvântul. Pe noi ne va uni dragostea lui Dumnezeu. Și toată biserica să spunem amin. La asta suntem chemați. Împrietenește-te cu Dumnezeu. Asta înseamnă că nu stau de vorbă cu El odată la lună. În fiecare zi îl caut. Mă plec pe genunchi, îl stric. Nu-mi permit să fac un pas fără El. Și nu mă duc nicăieri fără El. Cel mai bun prieten al tău, îmi spunea cineva, cel mai bun prieten al meu, nu există ceas, nu există zi să nu-L sun. Și dacă mă duc undeva fără El și mănânc ceva, îi spun, vezi că ți-am făcut și ție un pachet. Asta înseamnă prietenie. Davide, dă-ne un exemplu de prietenie între tine și Ionatan. Și Ionatan bogat, prinț, împărat, l-a îmbrăcat pe David. Pentru că am devenit prieten, îți dau haina, arcul, sabia și încingătoarea mea. Pentru că am făcut un legământ între noi doi. Hristos, bogat, prinț, împărat, a făcut legământ cu noi de pace. Și cei care au făcut legământ cu El, Hristos i-a îmbrăcat cu Duhul Sfânt, cu puterea de sus, cu adevărul și cu sabia cuvântului Dumnezeu. Măriți să fie Domnul! Împrietenește-te, dar, cu Dumnezeu și vei avea pace. Bunătatea și credincioșia se întâlnesc. Dreptatea și pacea. Spune psalmistul în 85 cu versetul 10. Dragostea, dreptatea și pacea se sărută. Bunătatea și credincioșia se întâlnesc. Dreptatea și pacea se sărută. Cei ce au în ei dreptatea lui Dumnezeu au și pace. Trăiești și în pace cu ceilalți. Trăiești și în unitate. Cei care în ei e dreptatea lui Dumnezeu. Asta înseamnă neprihănirea. Pentru că cele două se sărută. Dacă spune cineva că are pace și nu-i drept, n-are pace. Dacă spune cineva că e neprihănit, trebuie să aibă și pace. Îmi dau seama că ești drept. Îmi dau seama că ai dreptatea lui Dumnezeu în tine, că trăiești în pace unii cu alții, cu toți oamenii și între voi și toată biserica, să spuneți amin, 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 amin. De câte ori vreți dumneavoastră la cuvântul să spuneți amin, vă rog din tot sufletul. Cei blânzi moștenesc țara. Cei blânzi. Psalmul 37 cu versetul 11. Cei blânzi moștenesc țara și au belșug de pace. Oamenii blânzi au belșug mult, mult de tăpesei, de pace. Spunea cineva că s-au întâlnit un om nepocăit cu un creștin, zice, astăzi mi-am programat să mă cer cu tine. Eu am spus, mă cerți cu mine? Eu astăzi nu mă angajez în ceartă. Ceartă-te singur. Numai nebunii să ceartă singuri. Și eu spun, eu cu tine nu vreau să mă angajez în ceartă. Ceartă-te singur. Oamenii blânzi au belșug de pace. Mă apropii de încheie. Dumnezeu și-a binecuvântat poporul. Psalmul 29 cu versetul
11. Dumnezeu și-a binecuvântat poporul său cu pace. Cea mai mare binecuvântare e să te binecuvinteze Dumnezeu cu pace. Pentru că fiii păcii pun pace între oameni. Împac oamenii între ei, împac familii între ei și împac oamenii cu Dumnezeu. La asta suntem chemați. Hristos venind în lumea noastră, a venit să ne împacă cu Dumnezeu. A devenit un avocat, un paraclet, să avem pace cu Dumnezeu. Pentru că noi înainte eram vrășmași ai crucii lui Hristos. Trebuia să vină un avocat să ne împacă. Pentru că singurul care a adus pace între noi e jertfa Domnului Iisus Hristos. Și toată biserica să spunem? Și toată biserica să spunem? Cer ca binecuvântarea Domnului să fie peste toată biserica. Pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere. Wow! Pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere. Poți să fii priceput cât ai fi dumneata, să cunoști stele și să cunoști. Pacea întrece orice teologie. Mă auzi cu tine vorbesc. Pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere. Doamne Dumnezeule, binecuvintează-ne pe fiecare și ajută-ne, Doamne, în noi să fie această pace. Vă va păzi inimile și gândurile în Hristos Iisus. Filipeni, capitolul 4, versetul 7. Pacea lui Dumnezeu, care întrece orice pricepere, vă va păzi gândul în Hristos. Această pace împăzește gândurile doar în Dumnezeu. Fără ea nu putem trăi. Fără ea nu putem zidi. Fără ea nu ne putem uni. Fără ea nu putem fi plăcuți lui Dumnezeu. Doamne, ai milă și binecuvintează-ne. Roada Duhului, printre ale, spune așa, și pacea. Roada Duhului e și pace. Umblarea după lucrurile firii pământești este vrăjmășia. Vrăjmășie împotriva lui Dumnezeu. Umblați cârmuiți de Duhul și nu împliniți poftele firii pământești. Să umblați după lucrurile de sus. Contează foarte mult. Oamenii plini de pace au umblat cu Dumnezeu. Enoch a umblat cu Dumnezeu. Noe a umblat cu Dumnezeu. Închei mesajul din dimineața zilei de astăzi. Pentru că astăzi plec și vă încredințez în mâna și în brațul Domnului. Toflenilor. Dumnezeu din ce să vă binecuvinteze. M-am simțit nu bine, foarte bine în mijlocul vostru, împreună cu neamul meu, cu frați, cu gineri, cu fetele mele. Frate Andrei, m-ați făcut să mă simt foarte bine în mijlocul vostru, Domnul să vă binecuvinteze. E bine împreună. Când frații locuiesc împreună, e ca un de lemnul de preț care curge pe capul, barba, veșmintele lui Aron. Asta înseamnă că se coboară sfânta preoțime. Mă bucur și de Mitică, mă bucur și de fratele Ciprian, mă bucur și de cumnatul meu Vasile Vosgoril, de toți. Bucuria mea n-a adus o predică și cântările. Permiteți-mi să vă spun ceva. De foarte multe ori ne înșelăm. Nu predic, nu-s bucuros. Predică, m-am bucuros. Eu m-am bucurat că vă văd, nepoților. Că am spus și jumătate de biserică, neamul meu. Dacă nu te bucuri de mine, nici de Domnul n-ai să te bucuri. Eu mă bucur doar că vă văd. Dumnezeu din cer să vă binecuvinteze, să șunteți așa de frumoși, că vreau să mă opresc din predică și nu mai pot. De ce? Pentru că oamenii în Hristos devin făpturi noi. Doamne, ai milă
și binecuvintează-ne pe toți. Haideți să ne ridicăm pe picioare. Și am dorit să facem o scurtă rugăciune în direcția aceasta. Doamne, lasă Tu pacea Ta în casa mea. Lasă Tu pace în familia, peste mine, peste copiii mei. Oamenii plini de pace sunt luminați. Amin? Când te uiți la unul plin de pace, fața lui radiază. E plin de pace. După ce Moise a devenit omul păcii, fața lui era plină de slava lui Dumnezeu. Oamenii nervoși și nemulțumiți și tulburi să văd pe fețele lor. Când te uiți la unul, poți să o dea e pe actorul, dar se vede pe fața ta, frate, că ești nemulțumit și mai știu cum. Să ne rugăm să domnească în viața mea și în viața dumitale și în casa mea și în casele voastre pacea lui Hristos. Să lăsăm să curgă izvorul ăsta, nu de ceartă și probleme, nu de scandal, ci să curgă izvorul păcii și să aducă vindecare sufletelor noastre. Haideți să ne aplecăm capetele și să înălțăm o rugăciune. În urmă acestei rugăciuni o să cobor jos împreună cu frați slujitori și vrem să ne rugăm pentru fiecare în parte, cu ungere, cu un de lemn și rugăciune. Ne rugăm!